și bine ați revenit din nou pe canalul meu. În acest video aș dori să vorbesc despre lucrurile pe care ar trebui să le știi atunci când te muți în Belgia. Eu locuiesc în Belgia deja de 1 an și 6 luni, iar când m-am mutat aici nu știam absolut nimic, cum să-mi fac actele, cum să-mi găsesc un loc de muncă. Eu când am ajuns aici deja aveam un loc de muncă deoarece l-am găsit online. Am scris pe grupuri, români în Belgia, caut loc de muncă și o persoană mi-a scris. Însă, poți să faci și altceva. Spre exemplu, când ajungi în Belgia, primul lucru pe care ar trebui să-l faci este să faci o programare la primărie și să mergi cu ID-ul de identitate sau cu pașaportul. Ar fi de preferabil cu pașaportul, deoarece astfel pentru cei de la primărie este mult mai ușor să identifice datele tale, însă dacă ai un ID de România nu este niciun fel de problemă. Odată ajungi acolo, ei îți vor oferi un ID, ca și un fel de, aș putea să numesc un CNP. Cu ID-ul acela tu vei putea să te angajezi și vei putea să faci o mulțime de alte lucruri pe care o să trebuiască să le îndeplinești aici în Belgia. Odată primit ID-ul acela, poți să mergi, spre exemplu, sunt o mulțime de locuri în care poți să mergi să-ți aplici CV-ul, cum ar veni, să spui că vrei să muncești. Sunt o grămadă de agenții în toate centrele din orașele din Belgia, deci cu siguranță o să poți să-ți găsești un loc de muncă. Ceea ce este foarte rău, este un dezavantaj foarte mare, că dacă nu știi limba, nu prea poți să-ți găsești de lucru chiar dacă ai o diplomă. O să poți să-ți găsești de lucru doar în curățenie, în construcții, în tot felul de firme din astea care de producție, spre exemplu, însă nu prea o să poți să-ți găsești loc de muncă la birou. Lumea cam știe engleză în partea în care locuim noi, deoarece aici se vorbește flamandă, neerlandeză, însă în partea de sud acolo se vorbește franceză și în capitală. Eu știu lucrurile din partea aceasta, din partea flamandă. În consecință am mers la primărie, mi-am făcut actele, mi-au dat un număr, ca și un fel de CNP, și eu m-am dus la agenții să-mi caut de muncă. A fost foarte ușor odată ce ai avut acel număr. După care, de la primărie, ei îți vor trimite o factură pentru gunoi, costă undeva la 80 de euro, însă plătești pentru 2 ani, cred. După care va veni poliția la tine acasă ca să se asigure că acela este domiciliul tău, deoarece domiciliul va fi trecut pe ID-ul pe care îl vei primi din Belgia. Va veni poliția, odată ce vine poliția și se asigură că locuiești acolo, după o săptămână sau 2 săptămâni, nu mai știu exact, îți va veni în poștă o confirmare cum că da, ești eligibil în a-ți face un ID și acolo îți va spune să plătești o taxă, adică să duci un anumit număr de bani cu tine când mergi înapoi la primărie și o poză de dimensiunile pe care ți le va cere în acea scrisoare. Mergi, duci poza, duci banii, iar după puțin timp îți va veni din nou o scrisoare în care să mergi după ID la primărie. După ce ai acel ID, totul va fi mult mai eficient pentru tine, deoarece cu ID-ul acela vei putea să te înscrii la medic, precum și la multe alte lucruri. Odată avut ID-ul, în mod normal, trebuie să te înscrii, așa se numește mutualitate. Este ca și un fel de asigurare de sănătate. Eu am aflat recent că doar de la 26 de ani trebuie să-ți faci acel mutuality. Nu este foarte scump. Eu sunt înscrisă la Devor, însă sunt și altele. Sunt Christianity sau, nu știu, multe altele. Trebuie să te informezi, să vezi care sunt în apropierea ta, care sunt mai favorabile pentru tine și vei plăti, nu știu, cam 80 de euro pe an, ceva în genul. După care trebuie să îți găsești un medic de familie. Ar fi de fapt de preferabil să ți-l găsești înainte să te înscrii la mutuality, deoarece în momentul în care mergi să-ți depui actele pentru asigurare, te întreabă la ce medic ești înscris.
Odată ce ți-ai găsit un medic de familie, este important de știut faptul că de fiecare dată când vei merge la un consult, tu vei plăti suma întreagă, după care vei primi niște acțibil-uri pe care trebuie să le pui pe factură și să le duci în poștă la Mutuality. Și vei primi o anumită sumă de bani înapoi din suma totală pe care ai plătit-o. Nu vei primi toți banii înapoi, însă vei primi cam, nu știu, 80% aș putea să zic din bani, în funcție de ce mutuality îți alegi, depinde de la una la alta și în funcție de cât de mult dorești să plătești, deoarece sunt mai multe pachete. Însă, minimul pe care poți să ți-l alegi este de 80 de euro și îți oferă cam 75-80% din bani, în funcție de fiecare consult pe care îl alegi să-l faci. În mod normal, eu când m-am dus să mă înscriu la Mutuality, la Christian, am mers prima dată, mi-au spus că trebuie să am un an muncit aici în Belgia. Eu în perioada aceea nu am avut un an, așa că am zis că oricum nu merg eu la medic, am medicamente din România, nu are rost să mă înscriu. Însă este foarte important, deoarece nu știi niciodată cât te îmbolnăvești și costurile medicale, mai ales dacă mergi la specialiști, sunt foarte ridicate aici. Și de aceea este de preferabil să ai o Mutuality. În continuare, spre exemplu, acum cu perioada aceasta cu COVID-ul, a fost perioada în care nu am muncit, poate unii clienți nu au vrut să merg sau a trebuit să stăm în carantină sau a fost lockdown. Trebuie să te înscrii la un sindicat. Eu m-am înscris la ACV, iar aceștia îți dau 75% din tot salariul în perioada în care tu nu muncești. Că este o zi, că este o săptămână, că este o lună. Nu contează, ei îți dau banii și acest sindicat luptă pentru drepturile tale ca angajator. Nu este foarte scump nici aici, plătești, mi se pare, la 3 luni, da? Îți vine factura în poștă, este foarte ușor să te înscrii cu ID-ul tău pe care îl ai, te înscrii peste tot, la Mutuality, la sindicat, la medicul de familie îți va trebui. Este foarte ușor să te înscrii, poți să intri pe site-ul lor și îți vor trimite direct factura acasă, deoarece acum cu COVID-ul nu prea ai posibilitatea de a merge la birouri. Odată înscris la acest sindicat, tu trebuie să spui la locul tău de muncă că ești înscris la acel sindicat, iar aceștia vor trimite de fiecare dată când tu nu muncești înspre aceștia o cerere în care vor spune câte ore nu ai muncit și ei îți vor pune automat banii pe card. Este foarte simplu. O dată pe an îți vine o factură de la provincia Antwerpen, mie de la aceștia anvinți, poate o să-ți vină din altă parte, nu știu exact, în care trebuie să plătesc cam 40 de euro, cum că locuiesc pe terenul lor, sunt bani pentru comunitate. De obicei vin cam prin luna martie. O dată pe an îți vine o factură de la finanțe. Tu vei primi ca un fel de fluturaj de la muncă cu orele pe care le-ai muncit și îți vine o factură, îți vine o hârtie de la finanțe pe care tu trebuie să o completezi. În mod normal, toată lumea aici are contabil. Însă eu am avut norocul de a mă ajuta de clienții pe care i-am avut. Aceștia m-au trimis la un vecin de-a lor care era un profesor de matematică și mi-a făcut totul gratuit. În mod normal am auzit că trebuie să plătești undeva, dacă vrei să-ți facă doar acea hârtie, cam 50 de euro. Cred că depinde de locul în care locuiești, nu știu exact. Ce este cu acest plic de la finanțe? Este un plic în care tu va trebui să completezi toate datele care îți sunt transmise de la locul de muncă, după care le vei trimite mai departe înspre finanțe, iar aceștia la final de an sau la o dată stabilită de ei îți vor da ori bani ție, ori va trebui tu să plătești, în funcție de veniturile pe care le ai. Dacă, spre exemplu, ai venituri prea mici, atunci aceștia îți vor oferi suma de bani care consideră ei că ar trebui să o ai ca să poți să trăiești o viață normală, cum ar veni. Ei consideră că un anumit venit trebuie să fie alocat unei persoane ca să poată trăi aici în Belgia. Și în funcție de aceasta, ei îți calculează dacă salariul pe care îl primești tu lunar, timp de un an, îți este suficient ca să te descurci sau este prea mult sau prea puțin. Dacă este prea puțin, atunci ei îți vor oferi bani. Dacă este prea mult, atunci tu vei trebui să plătești înspre ei.
Este foarte ușor, atât doar cu partea completării actelor, este destul de dificil dacă nu înțelegi limba și nu știi procesul. Despre facturi. Orice factură care îți vine poți să o plătești online. Eu sincer nu am încercat niciodată, așa că nu aș ști să vă spun procesul. Însă poți să mergi la Bpost, îți ia, nu știu, cam 3 euro să plătești o factură, 3 euro și ceva bani pentru serviciile lor. Spre exemplu, recent a fost operată și am fost internată la spital într-un oraș din apropierea locului unde locuiesc. Când mergi la spital, orice procedură faci, dacă faci raze, dacă faci un test, orice faci, facturile îți vin după 2 luni din momentul în care tu ai fost internat sau ai beneficiat de un serviciu. Și aceste facturi care îți vin, dacă ești înscris la Mutuality, îți vin doar partea ta care trebuie să o plătești, nu îți vine suma întreagă de data aceasta. De data aceasta Mutuality îți plătește partea lor deja și factura îți va veni doar cu suma pe care tu trebuie să o plătești înspre spital. Cam acestea sunt lucrurile cu care m-am confruntat eu de lungul acestui timp în care am locuit în Belgia. Poate că sunt și alte probleme pe care eu nu le-am întâmpinat încă și atunci nu am cum să le împărtășesc cu voi. M-am gândit să realizez acest video deoarece pentru mine, sincer, a fost foarte dificil să înțeleg toate procedurile pe care trebuie să le realizez ca să pot trăi o viață normală, ca să zic așa, aici în Belgia, toate actele pe care trebuie să le fac. Eu am avut noroc deoarece clienții mei m-au ajutat foarte mult, orice nu știam, apelam la aceștia, însă poate sunt unele persoane care nu au cumva norocul meu de a întreba pe cineva care locuiește aici cum să fie ajutat în anumite situații și de aceea m-am gândit să vin eu înspre voi cu un video în care să vă spun toate lucrurile prin care eu am trecut și cum le-am rezolvat. De asemenea, ceea ce am uitat să menționez este faptul că aici, dacă tu mergi în concediu, tu nu primești ca și în România un anumit procent din salar atunci când tu ai fost plecat, ci tu odată pe an îți va veni un plic pe care va trebui să îl pui pe un anumit site, să-ți pui cardul. Îți vor spune exact în acel plic care sunt procedurile pe care trebuie să le îndeplinești și după un anumit timp ei îți vor pune automat banii pe card. Banii de vacanță tu îi vei primi doar o dată pe an. Nu îl vei primi atunci când tu îți iei în concediu. Cam acestea sunt informațiile pe care eu le-am întâmpinat și pe care am vrut să le împărtășesc și cu voi. Sper că v-a plăcut și v-au fost de ajutor. Dacă considerați că aveți și alte întrebări, puteți să mi le lăsați fără niciun fel de problemă în comentarii. Să nu uitați să dați un like, subscribe, să apăsați clopoțelul de notificare ca să fiți notificat de fiecare dată când încarc un nou video și ne vedem vinerea viitoare cu un alt video. V-am pupat, pa, pa!